Cele mai ciudate legi din Germania. Trebuie să le vezi ca să crezi. Germania este cunoscută pentru ordinea și regulile sale stricte. Dar știai că unele dintre legile din această țară sunt de-a dreptul bizare? De la interdicția de a rămâne fără benzină pe autostradă, până la reguli stricte despre liniștea de duminică, astăzi îți voi prezenta cele mai ciudate legi din Germania. Stai până la final, pentru că unele dintre ele sunt de-a dreptul surprinzătoare. Este ilegal să rămâi fără benzină pe autostradă. Ai pățit vreodată să ți se termine benzina și să te trezești blocat pe marginea drumului? Ei bine, dacă se întâmplă asta pe autoban, în Germania, ai putea primi o amendă. De ce? Pentru că autoritățile consideră că rămânerea fără combustibil este o greșeală evitabilă, iar oprirea pe autostradă pune în pericol siguranța traficului. Dacă ai ghinionul să rămâi în pană și să te oprești, riști o amendă de până la 70 de euro. Așa că, dacă pleci la drum lung, ai grijă să ai mereu plinul făcut. Nu ai voie să faci zgomot duminica. Dacă te gândești să faci curățenie cu aspiratorul sau să dai găuri în perete într-o duminică dimineață, mai bine te răzgândești. În Germania, duminica este considerată Ruhetag, zi de liniște, iar orice activitate zgomotoasă este strict interzisă. Nu ai voie să tunzi iarba, să folosești bormașina, să asculți muzică tare sau să faci gălăgie. Vecinii te pot reclama și riști să primești o amendă. Așa că, dacă vrei să eviți problemele, relaxează-te duminica și lasă treburile zgomotoase pentru luni. Este interzis să speli mașina acasă în anumite orașe. În România e normal să-ți speli mașina în fața blocului sau în curte. Dar în Germania, în multe landuri, acest lucru este strict interzis. Motivul? Protecția mediului. Germania are reguli foarte stricte privind protecția apei, iar spălarea mașinii în locuri neautorizate poate duce la contaminarea apei și a solului cu substanțe chimice periculoase. Dacă vrei să-ți cureți mașina, trebuie să mergi la o spălătorie autorizată, unde apa folosită este filtrată și reciclată. Dacă te prinde poliția spălând mașina în fața casei, poți primi o amendă usturătoare. Este interzis să folosești simboluri naziste. Dacă te afli în Germania, trebuie să știi că orice referire la regimul nazist este interzisă prin lege. Nu ai voie să cânți imnul nazist, să folosești simboluri naziste sau să faci salutul hitlerist. În timp ce în alte țări acest lucru poate fi considerat doar o lipsă de respect, în Germania este o infracțiune gravă, pedepsită cu amendă sau chiar închisoare. Această lege este menită să prevină reapariția ideologiilor extremiste și să protejeze democrația Germaniei. Așa că, dacă vizitezi această țară, ai grijă ce glume faci. O pernă poate fi considerată armă. Știai că în Germania, o simplă pernă poate fi considerată armă? Dacă ai un conflict și folosești perna pentru a lovi pe cineva, autoritățile pot decide că ai folosit o armă pasivă, iar consecințele legale pot fi serioase. Desigur, nu înseamnă că te vei trezi cu un dosar penal pentru o simplă bătaie cu perne, dar dacă agresiunea este gravă și perna este considerată că a fost folosită în mod intenționat pentru a răni pe cineva, poți avea probleme serioase cu legea. Așa că, mai bine folosește pernele doar pentru somn, nu pentru lupte. Nu ai voie să refuzi o bere. Aceasta nu este neapărat o lege scrisă, dar în anumite regiuni din Germania, refuzul unei beri poate fi considerat o lipsă de respect. În special la sărbători precum Oktoberfest, dacă cineva îți oferă o bere și tu o refuzi, poți fi privit cu suspiciune sau chiar ca o persoană nepoliticoasă. Sigur, nu vei primi o amendă pentru asta, dar este un aspect cultural interesant de care trebuie să ții cont. Concluzie. Cât de ciudate sunt aceste legi? Aceste legi pot părea ciudate la prima vedere, dar fiecare dintre ele are un motiv bine întemeiat. Germania pune mare accent pe siguranță, ordine și protecția mediului, iar multe dintre aceste reguli reflectă aceste valori. Dar tu ce părere ai?
Care dintre aceste legi ți se pare cea mai ciudată? Ai întâlnit vreo regulă neobișnuită în Germania? Lasă un comentariu și spune-ne experiența ta. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să te abonezi la Viața în Diaspora și să activezi notificările pentru a descoperi mai multe informații interesante despre viața în Germania. Distribuie acest videoclip cu prietenii tăi, ca să afle și ei despre cele mai ciudate legi din Germania.